rezolva nu tot subiectul care s-a dat la evaluarea națională la simulare în aprilie 2026, ci vom rezolva doar subiectele 1 roman și 2 roman, care vă garantează nota 7. Dacă vreți să aflați cum să vă maximizați nota la evaluarea națională, urmați sfatul meu. Faceți întâi subiectele 1 roman și 2 roman, care sunt cele mai simple, și apoi mergeți la subiectul 3 roman, însă de la subiectul 3 roman faceți prima și prima oară sub punctele A. Aceasta vă garantează, pe lângă nota 7, încă 1,2 puncte, însumând în total 8,2 puncte din 10, doar cu subiectele 1 roman, 2 roman și 3 roman sub punctele A. Și haideți să facem, pentru a demonstra că se pot face primele două subiecte, 1 roman și 2 roman, doar în 30 de minute sau în maxim 30 de minute, haideți să începem și să vedem cum putem face acest lucru. Primul punct, de la subiectul numărul 1 roman. Rezultatul calculului 39 minus 9 împărțit la 3 este egal cu, și aici vom face prima și prima dată împărțirea și nu adunarea, astfel încât 39 minus 9 împărțit la 3, 9 împărțit la 3, care este 3, egal 36. Deci, asta înseamnă că varianta noastră va fi C, 36. Punctul 2. 5 caiete de același fel costă 50 de lei. Prețul unui astfel de caiet este egal cu 5 lei, 10 lei, 1 leu sau 50 de lei. Dacă 5 caiete egal 50 de lei, asta înseamnă că un caiet va costa 50 de lei împărțit la 5, adică 10 lei. Asta înseamnă că varianta noastră va fi C. Cel mai mare număr natural din intervalul minus 1 deschis, 6 deschis este egal cu, și atenție, aici avem o capcană pentru că ambele capete sunt deschise. Asta înseamnă că intervalul nostru nu va cuprinde numerele minus 1, respectiv 6. Iar cel mai mare număr natural din acest interval nu este 6, pentru că 6 nu este cuprins în acest interval, ci va fi 5. Asta înseamnă punctul B. Este corect. Mai departe. Subiectul numărul 4. Fracția subunitară din mulțimea 5 supra 2, 15 supra 16, 16 împărțit la 15 și 5 este. Singura fracție subunitară din această mulțime este 15 supra 16, pentru că pentru a avea o fracție subunitară înseamnă că numărătorul trebuie să fie mai mic decât numitorul. Asta înseamnă că ce avem deasupra trebuie să fie mai puțin sau mai mic decât ce este de desubt. Și singurul caz în care avem acest lucru este 15 supra 16. Așadar, punctul B este corect. Mergem mai departe. 4 elevi, Ana, Mihaela, Paul și Tudor, au calculat suma numerelor A egal 3 plus 2 radical din 2 și B 3 minus radical din 8. Rezultatele obținute de cei 4 elevi sunt prezentate în tabelul de mai jos. Și haideți să facem calculul. Asta înseamnă că A plus B este egal cu, și îl înlocuim pe A, care va fi 3 plus 2 radical din 2, închidem paranteza, plus, deschidem paranteza. Pentru B vom avea 3 minus radical din 8. Și haideți să transformăm această expresie. 3 plus 2 radical din 2, cred că putem renunța la paranteza aceasta, plus 3 și acum minus radical din 8 va fi radical din 4 ori 2 de desubt și A plus B este egal
3 plus 2 radical din 2 plus 3 minus, și acum vom scoate 4 de sub radical și rămânem cu 2 radical din 2. Observăm că avem 2 radical din 2 și aici este același număr, dar cu minus, asta înseamnă că se reduce și o să rămânem cu 3 plus 3 este egal cu 6. Dacă ne uităm în tabelul de mai sus, Mihaela a obținut rezultatul 6, deci Mihaela va fi răspunsul corect. Încercuim B și trecem mai departe. După o scumpire de 10%, un obiect costă 110 lei. Ana afirmă, prețul inițial al acestui obiect este de 100 de lei. Și haideți să vedem dacă afirmația Anei este adevărată sau falsă. Dacă se face o scumpire din prețul inițial, care este 100 de lei, plus 10% ori 100 va fi 100 plus 10. 10% reprezintă 10 supra 100. Înmulțim cu 100, care reprezintă suma noastră, 100 de lei, și observăm că se reduce 100 din partea de jos cu 100 din partea de sus. Deci vom rămâne cu 10 lei extra, adică 100 plus 10 este egal cu 110 lei, prețul final mărit cu 10%. Asta înseamnă că afirmația Anei este adevărată și trecem la subiectul numărul 2, roman. Punctul 1. În figura alăturată, punctele A, B, C, D sunt coliniare în această ordine, astfel încât AB este 20 de centimetri. Și notăm aici că AB este 20 de centimetri. Lungimea segmentului BC este jumătate din lungimea segmentului AB, asta înseamnă că BC va fi de 10 cm, iar punctul D este simetric cu punctului B față de punctul C. Punctul D este simetric cu lui B față de C, asta înseamnă că aceste două segmente vor fi egale și asta înseamnă că segmentul CD va fi și el tot de 10 cm. Trebuie să aflăm lungimea segmentului AD, adică de la A până la D, și asta se face prin însumarea tuturor segmentelor aflate anterior. 20 plus 10 plus 10 ne dă 40. Răspunsul este A. La punctul 2, în figura alăturată sunt reprezentate dreptele AB și CD, cu punctele A și D de o parte și de alta a dreptei BC. Mă scuzați, sunt reprezentate dreptele paralele. Deci noi știm că AB și CD sunt paralele. Măsura unghiului BCD este egală cu 45 de grade. Deci BCD va fi 45 de grade. Măsura unghiului ABC este egală cu... Și pentru că noi avem aici două drepte paralele care sunt intersectate de o secantă, ne putem folosi de teorema dreptelor paralele, astfel încât unghiul ABC va fi și el egal cu BCD, de rezultă că ABC este și el 45 de grade. Răspunsul este A. În figura alăturată este reprezentat triunghiul isoscel ABC cu AB este egal cu AC. Punctul E aparține laturii BC, aici, astfel încât AE și CE sunt egale. AE este egal cu CE, deci acest triunghi va fi și el isoscel cu aceste unghiuri. Le vom nota cu X congruente, iar măsura unghiului CAB este egală cu... Hai să vedem care este măsura unghiului CAB. Aceasta trebuie să o aflăm. CAB. Bun. Și acum haideți să ne uităm în figură. În triunghiul ABC, noi știm că
AC și AB sunt egale. Asta înseamnă că unghiurile respectiv AC, B și ABC sunt și ele egale. Ați văzut că aici l-am notat cu X, îl notăm cu X și aici, deoarece și triunghiul AEC este isoscel, unghiurile ACE și EAC vor fi și ele egale, l-am notat tot cu X și acum haideți să facem câteva calcule. Într-un triunghi, da? Haideți să luăm triunghiul ABC. Noi știm că suma tuturor unghiurilor este de 180 de grade. Asta înseamnă că CAB plus ACB plus ABC este 180 de grade. Dar noi le-am notat pe acestea două cu X. Asta înseamnă că CAB plus 2 ori unghiul X este egal cu 180 de grade. Rezultă că CAB va fi 180 de grade minus 2 ori măsura unghiului X. Mai departe, pentru că noi avem și triunghiul AEC, care este și el isoscel, aici o să notăm că triunghiul ABC este isoscel. Așa. Deoarece și triunghiul AEC este isoscel, rezultă că ACE este egal cu CAE este egal cu X, astfel că 2 ori măsura unghiului X plus măsura unghiului CEA va fi și ea 180 de grade, adică suma tuturor unghiurilor din acest triunghi este 180 de grade. CEA va fi 180 de grade minus 2 ori măsura unghiului X. Dar cine mai este acest CEA? Deoarece punctele C, E și B sunt coliniare, rezultă că CEA, unghiul CEA plus AEB este 180 de grade. Noi mai știm că BA sau AEB sau mai degrabă BA, pentru că nouă ni se dă măsura unghiului BEA, acest unghi este 78 de grade. Știm lucrul acesta din problemă. Astfel încât CEA va fi 180 de grade minus 78 de grade înseamnă 102 grade. Ce am aflat noi mai sus? Că 2 ori măsura unghiului X plus CEA este 180 de grade și atunci o să înlocuim 2 ori măsura unghiului X este egal cu 180 de grade minus CEA, care este 102 grade, adică 78. De unde rezultă că măsura unghiului X va fi 78 de grade supra 2 și este egal cu 39 de grade. Bun, și noi am aflat acum măsura unghiului X. Mergem mai sus și vedem că unghiul CAB, cel de care avem nevoie, CAB este 180 de grade minus 2 ori măsura unghiului X. Noi am aflat măsura unghiului X, astfel încât CAB este 180 de grade minus 2 ori X este 78 de grade, adică 102 grade. Și am demonstrat că CAB are 102 grade. Asta înseamnă că răspunsul nostru va fi C. Trecem mai departe la problema numărul 4,
care este tot o problemă de geometrie. Și haideți să vedem. În figura alăturată este reprezentat trapezul dreptunghic ABCD cu AD perpendicular pe AB. Asta înseamnă că aici avem un punct de 90 de grade și AB este paralel cu CD. AB este paralel cu CD. AB are 8 cm, CD are 4 cm, AD are 4 radical din 3. Area trapezului ABCD este egală cu... Cum rezolvăm această problemă? Vom face proiectarea punctului C pe dreapta AB. Eu nu voi scrie demonstrația pentru că nu este necesară demonstrația, trebuie doar să aflăm rezultatul corect. Proiecția punctului C pe AB înseamnă că vom avea un punct C'B este un unghi de 90 de grade. Asta înseamnă că în această figură trapezul reprezintă aria trapezului reprezintă aria dreptunghiului AC'CD plus aria triunghiului CC'B. Și acum, haideți să scriem acest lucru. Aria lui ABCD este aria lui AC'CD plus aria lui CC'B. Acesta este un dreptunghi, iar acesta este un triunghi. Bun. Aria dreptunghiului ACC'D este lățimea ori lungimea și putem observa că lățimea este de 4, lungimea este de 4 radical din 3, deci aria va fi 16 radical din 3. Aria triunghiului CC'B este baza ori înălțimea supra 2, iar aici avem o înălțime care este CC' ori baza, adică latura pe care vom face înălțimea este C'B totul supra 2 și acum haideți să aflăm. CC' este egal cu 4 radical din 3 deoarece este și latură în dreptunghiul dinainte, deci CC' este 4 radical din 3 ori C'B îl știm deoarece este AC' va fi egal cu DC în dreptunghi. Asta înseamnă că dacă scădem din 8 dimensiunea lui DC 8 minus 4, înseamnă că C'B este de 4 cm. Da? Deci aici avem 4 cm, aici 4 radical din 3. Asta înseamnă că dacă avem două laturi ale triunghiului, putem să o aflăm și pe a treia, dar nu ne interesează pentru că noi putem afla area din baza ori înălțimea supra 2. Avem înălțimea care este CC', baza C'B, 4, am spus că este 4, supra 2 înseamnă că putem reduce aici 2 cu 4 și rămânem cu 2, iar aria triunghiului va fi 2 ori 4, 8 radical din 3. Și astfel, aria trapezului va fi, aria totală, va fi 16 radical din 3 plus 8 radical din 3. Îl dăm pe radical din 3 în... îl scoatem pe radical din 3 și atunci o să avem 16 plus 8 egal cu 24 radical din 3. Adică răspunsul este B. Trecem mai departe la problema 5. În figura alăturată este reprezentat cercul de centru O și diametrul AB. Punctele C și D aparțin cercului, astfel încât dreptele AB și CD sunt paralele
iar măsura unghiului BOC este de 60 de grade. Da? Măsura unghiului ADC este egală cu ADC. Trebuie să aflăm măsura unghiului ADC. Și putem să aflăm asta destul de ușor. Știm că DC, deoarece AB și DC sunt paralele, acestea două, asta înseamnă că unghiurile formate aici vor fi egale. Asta înseamnă că unghiul DCO este și el de 60 de grade. Haideți să ducem o rază din O în D. Da? Un unghi, acestea fiind raze, înseamnă că vor fi egale. Un triunghi isoscel care are un unghi de 60 de grade, știm că este echilateral, asta înseamnă că toate unghiurile lui sunt de 60 de grade. Da? Și pentru că DC este paralel cu AO, acest unghi, care are și el 60 de grade, va fi egal cu unghiul acesta. Avem nevoie de măsura unghiului ADC. ADC. Bun, știm că acesta este 60, mai știm că și acesta este 60. Dar, haideți să vedem, AO și DO sunt raze. Acesta este egal cu acesta. Iarăși avem un triunghi isoscel cu măsura unghiului de 60 de grade. Asta înseamnă că și el este echilateral. Deci am aflat și acest unghi. Și acest unghi este tot 60, iar acesta este la fel și el tot 60. Haideți că o să mă înghesui un pic. Ideea este că cele două unghiuri formate sunt fiecare de 60 de grade. Asta înseamnă că tot măsura totală a unghiului ADC este 60 plus 60 și este 120 de grade. Și trecem la punctul 6. În figura alăturată este reprezentat un cub ABCDEFGH. Măsura unghiului dreptelor BF și CD este egală cu unghiul dintre BF și CD este de 90 de grade și asta pentru că dacă eu am două drepte paralele, asta înseamnă că două drepte paralele vor determina un plan. Planul acesta este ABCD și asta înseamnă că dacă FB este perpendicular pe AB, pentru că acesta este un cub, înseamnă că este perpendicular și pe acest plan, planul format din AB și DC. Deci vom avea 90 de grade. Deci unghiul format din dreptele BF și CD este de 90 de grade. Bun. Și acum, la subiectul al treilea, nu știu dacă am depășit timpul, dar cred că m-am încadrat în 30 de minute. O să facem doar primele două probleme care ne vor obține o notă peste 7. Și haideți să încercăm. Silvia a scris pe o foaie un număr natural care, dacă se împarte la 5, obține restul 2, iar dacă îl împarte la 6, obține restul 3. Este posibil ca numărul scris de Silvia să fie 158? Justifică răspunsul dat. Și atunci, o să încercăm să facem 158. Dacă îl împărțim la 5, 15 împărțit la 5 este 3, 5 ori 3 face 15, 8 împărțit la 5 va fi 1, 1 ori 5 este 5 și ne rămâne 3 rest, da? Plus rest 3. Iar noi, dacă îl împărțim la 5, ar fi trebuit să obținem restul 2 în loc de 3. Deci nu se verifică. Deci este suficient să verificăm prima condiție și vedem că nu se verifică și atunci nu este adevărat, este fals. Afirmația este falsă. N împărțit la 5 nu dă restul 2. Și trecem mai departe. Am spus că nu ne vom ocupa de punctele B de la subiectul 3 roman, așa că o să trecem mai departe la punctul 2A de la subiectul 3 roman. Și haideți să vedem. Se consideră expresia e de x
se dă expresia respectivă, unde x este număr real care este diferit de 2 și de 4. La punctul A, vedeți că nu are absolut nicio treabă cu expresia e de x de mai sus, ne cere pur și simplu să demonstrăm că x pătrat minus 6x plus 8 este egal cu x minus 2 pe lângă x minus 4. Pentru oricare ar fi x, număr real, da? Și cel mai simplu, demonstrăm inversul. Și x minus 2, totul pe lângă x minus 4, va fi egal. X ori x este x pătrat, x ori 4 cu minus în față egal cu minus 4x, minus 2x și minus ori minus face plus, 2 ori 4, 8. Asta înseamnă că x minus 2 pe lângă x minus 4 va fi egal cu x pătrat minus 6x plus 8. De unde rezultă că x pătrat minus 6x plus 8, adică o scriem exact invers, este x minus 2 pe lângă x minus 4. Și am rezolvat punctul A de la 2. Bun. Și haideți să trecem un pic mai departe. Și o să facem și 3 și apoi ne oprim. Și după ce facem această problemă, îmi dați voi o notă și îmi spuneți dacă am rezolvat corect toate problemele dinainte, inclusiv aceasta, să îmi spuneți ce notă am luat la evaluarea națională. Bun, și haideți să facem. Punctul 3 înseamnă, în sistemul de axe ortogonale x, o, y se consideră punctele A de 2 și 0, adică 2 este pe axa x aici și 0 pe y. Asta înseamnă că acesta este A, care va fi chiar pe axa x. Iar B-ul este la coordonatele 6 și 3. Pe axa x este 6 și mergem până la 3 pe axa y. Deci aici undeva va fi B. Tragem o linie între A și B, pentru că B îl proiectăm pe axa OX, asta înseamnă că vom avea un unghi de 90 de grade aici, o să-l notăm cu B' pentru ușurință, care va fi în B' este de coordonate pe axa X este 6, iar pe axa Y este 0. A de coordonate pe axa X este 2, pe axa Y 0, iar B de coordonate pe axa X 6, pe axa Y 3. Asta înseamnă că AB va fi 6 minus 2 va fi 4, BB' este 3 și fiind un triunghi dreptunghic, triunghiul ABB' dreptunghic în B', de aici rezultă, conform Pitagora, că AB este radical din AB' la pătrat plus BB' la pătrat. AB va fi, îl știm pe AB, AB', mă scuzați, aici este AB'. AB' la pătrat este 4 la pătrat plus BB' 3 la pătrat, iar AB este din nou radical din 4 la a doua este 16 plus 3 la a doua este 9. AB este egal cu radical din 25 egal cu 5 și am demonstrat că AB este 5.
Și ne oprim aici. Vă rog frumos să îmi dați o notă și să-mi spuneți dacă și voi credeți că o să reușiți să luați măcar 7 sau chiar 8 la examenul de evaluare națională. Succes!